Salut, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Like, share and subscribe. It will help me pay ceva. And I thank you. Cum se zice? Cine știe canalul meu? Eu zic știință la cafea acum. Filosofie la cafea ziceam. Asta e decorul meu. Cine știe? Și acum e știință, dar nu cum zic ei. Eu arăt erorile de știință, minciunile și greșelile de știință. Eu asta arăt și așa am a fireplace, cum zic englezii, un șemineu, a fireplace. Chiar poți transforma aia, să o prin perete, în șemineu chiar, să stai așa. Asta e o introducere, mereu să nu intru direct în problemă. Eu sunt împotriva științei, cine știe. Dar cu ocazia asta aflați și știința adevărată, că eu nu o neg aiurea. Eu am mai multe scopuri, că să arăt că școala e păcat, mai mult două clase, și că e arest, un arest modern, care nu era înainte, exact așa, și o pușcărie mondială, cum ar veni. Și nu glumesc deloc. Și zic știință la cafea. Am aici o cafea. Întotdeauna. Asta e o cafea veche de ieri. Și vorbesc acum despre biologie. Să iau Biblia. Să vedeți de ce, nu? Că eu știți că eu mă leg și de... de religie. Deci, de ce? În primul rând, repede, ca să zic, știința e un nume general și acum am spus de ce, câte științe sunt, 1000, 2000, ideea asta e importantă. Apoi nu au nimeni în biologiile între ele. Zoologia, biologia, ce se ocupă cu pom de animale, e ad hoc făcut. Cuvântul știință e general. Asta se numește reducționist filosofic. Să spui că se reduc cumva fizicile, dar nu fizici, fizică. Că le numești fizici e greșit, că se ocupă cu alt corp al realității. Să zici chiar că e fizică, te induce în eroare. Dacă zici e știință, știința fizicii, te induce în eroare, că se ocupă practic cu aceeași realitate. Dar de ce termodinamica? Zici că e aceeași fizică, cu ce? Au și altă matematică, și alt set de legi, și alt fel de formule, și alt fel de așa. De ce zici în știință, și la psihologie, și la medicină, la anatomia corpului uman? De ce? Asta e identic. Că sunt fizici, sunt matematici chiar, nu matematică. Asta e reducționism. Zice, Sfântul Pavel, să facă Dumnezeu cunoscută înțelepciunea Dumnezeu cea de multe feluri. Nu există un singur mental, un singur intelect, cum ar fi. Asta arată, cel puțin spus asta. Fizicile sunt fizici, dar e greșit să le numești fizici, că te induce în eroare. Mișcările, cum am mai arătat eu, poate să fie o grămadă de feluri de mișcări. Mișcare de energie, mișcare de masă, mișcare de ceva. Dar spune prin mișcare că toate... așa, și matematicile însele sunt mai multe. Înainte chiar să zicea așa, și așa era corect, matematici, nu matematică. Că de ce ar fi geometria cu numerele, tot aia? Că nu e, deci te induce în eroare. Deci mai multe științe chiar, conectivismul total general științific între matematică nu există și nu l-a făcut nimeni. Ca să zici, s-au și înșelat nemții, auzi că... există teoria completitudinii în matematică și lucruri de genul ăsta. Păi arăt că am habară despre ce vorbesc, dacă atac știința. Am acolo, fac cu cafea, asta e cafea veche. Asta e o cafea veche. De asta ziceți că sunt prost, că știu că așa par. Când te-ai învățat cu falsul, unul care sună adevărat, nu sună corect. Dar trebuie să vedeți. Deci, ca să realizați că am dreptate, să pun cafea, îmi fierbe apa. Să fac cu cafea nouă, aia e veche, nici amară și arezați. Așa, de ce ziceam? Matematici, da? De cine a redus? René Descartes a redus geometria cumva la numere.
Dar e decât o metodă de funcție, de a pune dintr-o mulțime în alta, cum ar veni. Dacă zici cafea, da? Nu am uitat să. Dacă zici de ce o latură geometrică are o reprezentare de două numere, 1 și 4, să zicem, nu un număr de la complex sau ceva. Pentru că reducerea nu se face, există tot decât într-o minte a omului, ca să zici. Deci e clar, prin asta arăt că matematica însăși, care ar fi ce mai, ar fi că pe ea se bazează restul științelor. Au încercat nemții ceva, dar eu zic că e fals. Cine știe probleme în filosofie să arate că matematica cumva nu e unitară sau nu e logic unitară. Zic că la coerență. Vedeți că eu așa vorbesc. Fac cafea. Altfel de vlog, nu un vlog obișnuit. Fac cafea. Așa. Au încercat să numește teorema de completitudine a matematicii. De parcă, deși e idiot. E și idiot. E că nu înțelegea. Dacă am dat și pe. Nu înțelegea că exact, sunt mai multe matematici, mai mult, nu. Oricum, el a unit cumva, a arătat că nu se unesc. El cumva oricum a demonstrat, dacă căutați teorema de incompletitudine a matematicii, că nu e completă, sau eu știu ce vrea el în capul lui. Deci, dacă urmăriți toată seria, că eu nu vă, că să nu ziceți că vorbesc potriva științei, am pus cafea, am făcut cafea nouă, aia vechiere, e și amară și are muzăță. Așa, deci cum era să unești că teorema incompletitudinii aritmeticii, poate, sau a ce? Ca să arate că nu e un bloc unitar coerent. Vă dați seama, și asta e o chestie. Dacă ar fi avut vreo valoare, dacă ar fi avut vreo valoare, pun roțile aici, dar nu știți, eu am o sobă. Dacă ar fi avut vreo valoare de vreun fel, chestia asta a neamțului care a vrut să arate incompletitudinea matematicii. La ce? La aritmetică, matematica în general, aritmetica. Dar eu v-am spus și simplu, nu se pot reduce, sunt matematici, dar înseamnă mult, înseamnă mult. Că dacă iei o coerență total internă în cadrul matematicii, nu există. Să zic altfel, o coerență, vezi că e filosofic, așa, vorbesc potriva științei, să nu par ciudat de asta. O să atac biologia, tot. Mi-am luat Biblia, dar îmi dau seama că trebuie să fac niște prezentări mai întâi. Dacă matematica însăși nu e un bloc unitar și un cartier, cum ar veni, ca să vă fac o analogie, ridicat de mai mulți constructori, în diferite părți, un cartier întreg, și clădirile sunt diferite și nu se unesc deloc numindu-le clădiri, sau matematic, în sensul ăsta, nu e unitar decât ca un cartier. Deci mai multe științe, științele matematicii. N-a spus nimic, e o singură logică. Să zicem că depistezi un schem de raționament inductiv. Aia face aia, aia face aia. Și descoperi cumva principiul de rotiță a matematicii și îl înveți și cu aia faci și geometrie și orice. Nu! Asta zic. Tocmai pentru că sunt mai multe rațiuni în matematică. Cine le-a conectat, le-a conectat ca să facă cartierul, din afară, înțelegând intelectul, cartierul rațional, cum ar veni. Dar blocurile nu se reduc deloc și sunt vile, făcute și de diferite echipe și cu alte funcțiuni și sunt și altfel de instituții, unele sunt, mai pun lemne, cine știe. Așa e și biologia, și zoologia, că de biologie vreau să vorbesc prima oară. Dar în felul ăsta, cine știe, vede că doar bagă lemne în sobă. Vede că nu vorbesc prostii, adică aș vorbi așa și că atac știința. Și nu am abar, dar să vedeți că am abar, vedeți? Când vă arăt lucruri. Așa. Deci, asta e o prima idee. Nu există niciun fel de unificare. Dar dacă e geometria, dacă e geometria însă și ideea rămâne valabilă. Eu așa zic. Cât mai multe rațiuni geometrice. Pătratul se reduce la cerc, la infinit.
la infinit, cine știe problema de matematică. Latura când se apropie de punct, întinzând la infinit, 4 laturi, 50, 1000, deci curbul se reduce. Matematica însă și asamblată, cum ar veni, din două rațiuni care nu se pot reduce decât la infinit, ca să îndoi o dreaptă într-o curbă, la infinit se duce și poate să și înțelegi că se produce o chestie infinită din punct în punct, ca să-l curbezi. Dacă te gândești că e continuu punctiform. Deci geometria însă și ară. Și e geometrie plană, e geometrie tridimensională. Din nou nu se reduce. Din bidimensional era și o chestie, cum ar gândi niște ființe bidimensionale. Nu se poate deduce tridimensionalitatea. E dată, indiferent că ar părea. N-ai putea, dacă ai fi o ființă bidimensională, să deduci tridimensionalitatea. Ei, mai mult poți să explici, dar să vezi că am abar, deci nu vorbesc așa conspirativ. Identic după procedurile astea, biologia, zoologia și cu anatomia. Să zici că asta umană, cu aia animală și cu a plantelor. Nu se reduc deloc, deloc, deloc. Rațiunile sunt mai multe. Și acum să revin la Biblie, să vedeți. Poate ați înțeles. Wow, cred că nu sunteți proști chiar total. Deci că oamenii au școală. Au tâmpit total. Că școală. Că tocmai asta atacă. Dacă stâmpi, să nu mai știu nimica pentru salarii. Acum vreau să vă arăt ce vreau să comentez. Păi, de ce? În primul rând, zoologia. Plantele. Plantele. Plantele, dacă le iei ca geometrie, acum, din punct de vedere geometric, pentru că o formă ai zice că sunt derivate dintr-o singură chestie care s-a extins și a făcut toate plantele și acum înțelegeți ușor de ce zic că nu neapărat. Dar să vedeți ce vreau să citesc. Zice așa. În ziua a treia a făcut Dumnezeu cerul în apă, la tăiat. Așa, tăriat tot cer. Și a fost ziua a doua. Și după aia în ziua a treia, zice, și a zis Dumnezeu să adune apele cele de sub cer la un loc, să arate uscatul. Și a fost așa. Am arătat eu în seria mea despre Big Bang, că e diferit. Eu o gândesc serial oricum, e înlănțuit. Înțelegeți dacă mergeți în lanț video-ul. Și zice, și să arate uscatul, zice. Sunt două feluri de apă. O dată galactică, în care face galaxia, o taie în două și face cerul, ziua a doua. Și a doua oară rămâne o peliculă în jurul pământului de apă. Și o dă la o parte pe chestii suplimentare. Cine vede seria cu Big Bang-ul? Eu am trei serii bune. Asta e a treia serie. Eu gândesc ca o serial, cum ar veni. Ca un film serial filosofic. Cine vede? Asta e video 5. Deci e tăria anumită Dumnezeu. Așa zi Dumnezeu. Se adune apele de sub cer la un loc, să arate uscatul. Asta arăt întotdeauna. Că el zice separat, Big Bang-ul e o cauză reducționistă unică care trage și împinge până obține tot. Biologie, planete, chimie, atom, tot. Și o porcărie sinistră științifică. Că n-a validat nimeni nicio trecere din biologie în chimie, nimeni vreodată. Să știau lucrurile astea. Uite, la Radu Solcan apare. Vorbește de lumi, de lumile științei. Radu Solcan Caramure a fost profesor la filosofie în București. L-am avut ca profesor. I-am citit cartea. Dacă s-au prostit toți în anii 70, mai știa, comentându-l pe Popper chiar. N-a redus nimeni chimia la biologie, biologia la matematică, mai ca fizică. Și zic știință ăștia, vedeți? Știință. Știința face, în general, care? Și de asta îți demonstrează Biblia că știe. Dumnezeu face separat. Asta dacă faci, înțelegeți. În ziua a treia, zice, să adune apele de sub cer la un loc, să arate uscatul. Și a fost așa. Și a adunat apele de sub cer la locurile lor, s-a arătat uscatul. Uscatul a numit Dumnezeu pământ, i-a adunat apele la numit mări. Și a văzut Dumnezeu că e bine. Odată ce dă apele la o parte, să arată uscatul, cred că rămâne încă umezeală. Acum face plantele. Rămâne pământul cumva ume. Că după aia zice la capitolul 14, la capitolul... Deși eu arăt biologie, dar mai multe feluri, mai multe părți, dar ca mai o serie, cum ar veni. Zice, pe câmp nu se afla niciun copăcel, iar arbă pe el nu începusea odrăsiri, pentru că Domnul Dumnezeu nu trimisese încă ploaie pe pământ și nu era nimeni să lucreze pământul, ci numai aburi așa din pământ și umezea toată fața pământului. La capitolul 2,
zice capitolul 2, aliniatul 5, 6 și 7. 5 și 6 decât, pe când nu se afla în jur. Pe, e important, că în ziua a doua face două lucruri. Dă apele la o parte, dă pe pământ, să arată uscatul. Și după aia face plantele. Cumva în solul umed, cumva solul, în acea zi, în 24 de ore. Și asta înțelegeți, dacă înțelegeți. Pentru că face un singur om o piesă de muzică și o tablă în acea zi, o masă. Nu înseamnă că să reduce intelectul la o singură știință, cumva. Să reduce cumva darea apelor la parte, pentru că e tot în ziua a treia la plante. Nu. Sunt două chestii executate în aceea zi. Sudești, face o masă, reduce la priceperea unui om care are pricepere diversă. Nu să reduce pentru că e un singur om, te induce în eroare să zici că e aceea știință. Știința dării apelor la o parte pe niște mecanisme științifice, că lucrează științific, îți arată că este abur, cum ați văzut poate la seria cu Big Bang. Nu se reduce, se reduce la același om, la același intelect. El știe să facă și o masă și să sudeze și un fier. Nu se reduce nici fierul la lemn, pentru că e un singur intelect, nici modul de a raționa nu se reduce la aceeași rațiune. Deci nu se reduce de mai multe feluri. De-aia am început. Deci, de-aia am început așa cu rațiunea Dumnezeu, de multe feluri. Deci de ce zic? Foarte important, că vorbesc de biologie, de plante acum, da? De realmul plantelor. La ce să reduc? La același intelect, că e același cauzator, nu la aceeași cauză. Nu la aceeași cauză. Diferit. Sunt cauze diferite. Și acum v-am arătat pe scurt despre geometrie. Vedeți care are sens dacă urmăriți serialul meu. Și după aia zice așa, și a văzut Dumnezeu că e bine. V-am arătat serial altă, că a vedea înseamnă a binecuvânta prin vedere. A văzut Dumnezeu că e bine. Mai multe feluri de binecuvântare. După ce, adică vede că e bine, adaugă ceva în plus. Dar vedeți în serial altă, împotriva Big Bang-ului, cu paralelă cu Biblia. Am trei liste mai frumoase, zic eu, care... Una artă, cultură, așa se numește, artă, cultură, știință... Așa, asta, știință la cafea o numesc, lista asta, asta e video 5 și încă una împotriva Big Bang-ului, cu paralele cu Biblie. Așa, și a zis Dumnezeu să dea pământul în sine verdeață, acum e important, ascultați, și a zis Dumnezeu să dea pământul din sine verdeață. Verdeață, pe că e verde, dar în mare parte și e cuvânt românesc, dar cred că mai degrabă e vegetație, a vegeta. A vegetație, că verdeață nu, te-ar reduce în eroare cuvântul verde, dar sunt și plante care sunt vișinii și așa, mare parte e că, cred că clorofila nu e nici să fie verde, dacă sunt pom vișinii și așa. Verdeață în sens de așa, să dea pământul din sine verdeață, iarbă cu sămânța strânsă. Și acum spune, după felul și asemănarea ei, adică fiecare în parte, după felul și asemănarea ei. Asta îți arată exact ce am zis până acum. Nu se reduce nici măcar triunghiul la pătrat. Deloc. Că sunt figuri geometrice, asta e faza. Și ai avea impresia că dacă tragi de linii, îmi faci un pătrat. Există un mecanism care ar adăuga linii, ar trage de linii, ar face... Și mecanismul ar trebui să cunoască și infinitul, că numai să adaugi o latură de dimensiune 1, că 1 conceptual e infinit, cum am arătat, vedeți la seria altă, să leagă, dacă vedeți, e infinit. Și ar presupune o rațiune infinită, numai să adaugi o linie, așa cum pare banal. La triunghi se mai pui o linie. Deci cine a gândit triunghiul și pătratul le-a gândit împreună, că nu se poate întâmpla. Un mecanism să tragă dintr-un triunghi sau un pătrat, matematic. În felul ăsta zice, iarbă cu sămânță întrânsă, după fel și asemănarea ei. Fiecare, după felul și asemănarea ei. Și după aia face și distinție, și pom roditori, care să dea rod cu sămânță în sine, rodul cu sămânță, după fel, fără asemănare, după aia, pe pământ. Și a fost așa. Deci e o distinție între iarbă și pom, chiar dacă urmăriți, asta vreau să vă zic. Deci că, bai, imediat mă aleg de biologie, că trebuie să fiți deștepți, să înțelegeți, doar că nu sunteți proști. Bai că mai sunt, oameni mai sunt.
Mulți. Mai toți. Așa, deci ăsta e video numărul 5 despre biologie. Să vă vedeți de ce a fost necesară introducerea. Și după aia zice, și-a dat pământul în sine verdeață, iarbă, care face sămânță după fel și pe asemănarea ei și porobitor cu sămânță după fel pe pământ. Și a văzut că e bine. E o distinție și o repetă ca să vadă că nu e controlat limbajul în Biblie, nu e. Zice să iarbă după felul și asemănarea ei. E cumva mai tare genetic, dacă te-ai gândit genetic în termeni moderni. E și după fel și după asemănare decât pomii. Că e clar că pomii pot fi altoiți, s-a și arătat. Au făcut, au încrucișat specia, deci iarba e mult mai tare, cumva are un adaus, după fel și după asemănare. Și pomii decât după, și repetă de două ori, că controlează, și pom roditor cu sămânță după fel decât pe pământ. Și a văzut Dumnezeu că e bine. Și a fost seara ziua a treia. Asta e video de început la zoologie. Care sunt ideile? Nu se reduce realmul biologic însuși, decât ca ai forme geometrice, asemănare. Te induc în eroare ăștia. Te induc în eroare. Nu poți să identifici că faci o masă și să spui că e mobilă. Toată. Exact asta e ideea. Ai o masă de lemn și un pat. Deci că e mobilă și ai și masa din pat. E fals. Toate sunt din lemn. Dar o funcție diferită. Nu se reduce deloc. E după fel și asemănare iarba. O face același intelect. Eu astăzi creez că stâmplar la fabrică și un scaun și o masă. Să trage scaunul din masă? Nu, deloc. Chiar că îi spui mobilă și știi și funcțiunea că e să mobileze casa. Că și iarba e să mobileze pământul. Da, era netocmit și gol. Iarba e să mobileze pământul. Și ce, dacă e iarbă să trage dintr-un singur fir de iarbă acum 5 catralioane de ani, care s-a malformat decât geometric, care și-a mai pus câte ceva, până s-a făcut pom. Nu, asta să înțelegeți. Și asta e primul fals în biologie. Nu poți să reduci la un singur organism să zici că e viu. Pe lângă că Biblia nu spune că e viu. O să vedeți mai încolo, dacă aveți. Asta e despre biologie și o să fie în lanț. Nu zice că-s vii, decât trătoarele și animalele, păsările și peștii. Aici nu zice că-s vii. O să vedeți diferența de limbaj. Zice, adică să dea pământul verdeață, iarbă cu sămânța înstrânsă, după fel. Atâta, nu zice că-s vii. Plantele nu-s vii. Decât de la hinduși, de la nebun. Plantele nu-s vii. Zice, după aia zice că-s vii. Folosește cuvântul viu, abic când face păsările și peștii. Să vedeți. Deci o serie despre biologie. Dar v-am arătat de ce. Că mintă și-a dă îngheața apa. Biologul ar putea să fie mai mulți oameni. Unul care se ocupă cu iarba, dacă e. Și unul cu pomii. Și nici așa n-ar, ca să înțelegi ce zic, nici așa n-ar avea drept. Deci că să numesc biologi. De ce? Că să facem un reducționism. Mergeți la lista despre reducționism filosofic. Înțelegeți mai mult. Am 4 videouri pe reducționism. De-aia le-am gândit în serie, să vedeți că are sens ce zic, că nu stâmpit. Deci am 3 liste seriale, una mai mult despre fizică, împotriva Big Bang-ului, deci le face același intelect, nu e aceeași, sunt fir de iarbă, sunt chestii distincte și o să vedeți în seria asta. Ele au un program temporal distinct. Dacă spui un programator informatic a programat și un program de auzi muzică, Winamp să zicem sau ceva, și unul de văzut video, ele au chestii diferite, skin-uri diferite, butoane diferite, o a scos ăștia și butoiul la play și au zis că asta altă discuție, că de ce? Gândesc de reducționist. De ce să fie? Să fie, că e frumos. Să fie ca simbol universal. Pauză. O scoseseră la una. Așa. Deci nu, intelectul programatorului e unic. Nici măcar nu e aceeași știință. Nu se reduce. Dacă face, de ce nu rezultă? Că nu rezultă. E o altă pricepere, o altă invenție, programul de muzică, cu programul de văzut video. În felul ăsta, două fire de iarbă, pentru că trebuie să înțelegeți că sunt programate chiar informațional, cum ar veni. Și deși au și programe temporale diferite, unele înfloresc la anumite ore, unele înfloresc în diferite perioade din an, unele au alte funcții temporale.
Nu se poate, pentru că e și o funcție repetabilă, temporală, precisă, pe o zi, pe un an. Două fire de iarbă diferite de pe câmp. Am să mă duc la primăvară să filmez pe câmp. Acum e iarnă. Să vă arăt și cu exemple, vizuale poate, nu știu. Dar să termin lista asta. Deci știință la cafea, da? Deci afla știință mor real din lista asta, dar așa cum arată știința, nu... Deci reducționismul, dacă ai fi să te numești cum, nu zoolog, da? Biolog, de ce de plante, reducționismul, biolog, ar fi rău, total rău, total rău. Ai putea să fii specialist în UINAB, cum ar veni, să știi programul și să nu știi altceva, bine. E identic și la biologie, indiferent ce mint ei. Indiferent ce mint ei, ai putea să fii specialist în 2-3 plante maxim, sunt sute, milioane de plante, pentru că fiecare are un program și o să vedeți, un program exact ireductibil unul la altul. Asta e foarte important, nu se reduce. Dacă urmări, cred că aș înțeles, nu sunt mulți proști, majoritatea. Asta e o glumă. Că nu mai înțelege nimeni. Da, dar de prostii copiii le place să-i țină arestat. Să mintă prostiile astea. Și împotriva lui Dumnezeu. Și împotriva științei. Eu de-aia m-am pornit. Și împotriva științei, cu adevărat. Nu cum sunt eu împotriva științei. Ei sunt împotriva științei. Cu minciuni. Așa. De știință la video numărul 1 despre plante. E nereducerea plantelor. Urmează video numărul 2. Pe aceeași tematică. Salut, numai bine.